să fie, nu știu. Până ce tot prind în subiectele. Nu, eu cred că dau ultima oră. Am auzit că a prezentat un subiectul ăla cu săracul ăla la grup. Unde stai? Atinge de dânsa și se vor stropi și o vor gusta sfințire, sănătate, curățire și binecuvântare. Și miluiește, Doamne, pe binecredinciosul popor român de pretutindeni, pe cârmuitorii țării noastre, pe mai mari orașelor și ai satelor și pe iubitoarea de Hristos oaste. Adu-ți aminte, Doamne, de prea fericitul Părintele nostru, Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, și de înalt preasfințitul Arhiepiscopul și Mitropolitul nostru Nicolae, și de cinstita preoțime și ceantru Hristos diaconime, și de tot cinul preoțesc și călugăresc, și de tot poporul ce stă înainte, și de frații noștri care din binecuvântate pricini nu sunt de față, și miluiește pe dânsii și pe noi după mare mila Ta, pentru ca și de stichii, și de oameni, și de îngeri, și de cele văzute și de cele nevăzute, să fie slăvit numele Tău cel Preasfânt, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Păcatele noastre Domnului să le plecăm. Pleacă, Doamne, urechea Ta și ne auzi pe noi, Tu, Cel ce ai primit a te boteza în Iordan și ai sfințit apele, și ne binecuvintează pe noi, pe toți care, prin plecarea capului nostru, arătăm semnul supunerii, și ne învrednicește a ne umple de sfințenia Ta prin gustarea și stropirea cu apa aceasta, și să ne fie nouă, Doamne, spre sănătatea sufletului și a trupului, că Tu ești sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre, și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm, împreună și Părintelui Tău, celui fără de început și preasfântului și bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În Iordan, botezându-te în Doamne, închinarea trăindu-i s-a arătat, că grasul Ție, fiu iubit de Tine, lumindu-te, și Duhul închid de porumbul adevărit, întărirea cuvântului, Cel ce te-ai arătat, Hristoase, Dumnezeule, și lumina, mărire fie. Iordan, botezându-te tu, Doamne, în inima Lui Ție, fiu iubit pe Tine, lumindu-te, și Duhul închide de porumbul. A mărturisiții. Văd că aveți sticluța. Luați apă, duceți la Luăm apă, da, ducem acasă și bem apă sfințită. Da? Pentru ce e bună? Bună, dragă, pentru sănătate și pentru toate, pentru boli. Și pentru boli și pentru sănătate și bei dimineața. 6 zile în fiecare dimineață. În fiecare an veniți? Da, în fiecare an, că aici stau. Mulțumim. Da. Ok.
Cred că ar trebui să dai orarul jos. Sau da. Care ați luat, vă rog frumos, dacă ați luat ieșit pe partea asta, da? Alina. Altfel se rupe. Da, să rămână. Spune-ne care este istoricul acestei sărbători. Mântuitorul Iisus Hristos, la vârsta de 30 de ani, înainte de a ieși la propovădui cuvântul mesianic, s-au întâmplat două evenimente deosebite. În primul rând a fost botezul în Iordan de la Ioan și în al doilea rând a fost postul și ispitirea lui în pustie. Evanghelia de azi ne-a spus că Mântuitorul, venind din ținutul Galilei, pentru a primi botezul, când Ioan l-a văzut pe Mântuitorul, l-a oprit la început de la botez, pentru că știm că Mântuitorul, Ioan știa că Mântuitorul nu avea păcat, Mântuitorul nu avea ce să mărturisească, nu avea ce hotărâre să ia pentru a nu mai săvârși păcatul. El îi spune, eu trebuia să vin să mă botez, nu tu să mă botezi pe mine. Mântuitorul îi răspunde, să lăsăm asta acum și se cuvine ca să împlinim toată dreptatea. Mântuitorul Iisus Hristos, neavând păcat, El totuși voia să se boteze, pentru că El a luat păcatele noastre și așa după cum se spune în epistola către Corinteni, că El a luat păcatul nostru ca noi să ne facem îndreptați în Dumnezeu, întru El. Nu te păca, Doamnă, nici aici să nu stai, Doamnă! Dar nu auzi, Doamnă, ce vorbesc cu mă, dar uite cum și într-o de Doamnă, lășuțică! Dar nu așa se face, că noi suntem de 2 ore aici! Părinte, nu una în cap! Ești nesimțită, Doamnă! Ești nesimțită să mor eu! Lasă-o că o botezăm! Dar și noi unde am fost? Noi unde am fost, băi, nesimțită? Noi nu suntem la biserică! Uite acum! Mai zi toată aia cu părinte din cap. Asta la 2 ore ceva. Exact. Nu-i frumos să știi, chiar că nu-i frumos. Dar uite, zici că să fii pocăit, să fii botezat. Vorbiți, doamnă, vorbiți. Să dea părintele în cap. Pentru bani, unde nu treabă, nu? Da, exact. Nu stăm la rând, nu vă supărați că noi stăm de dimineața acolo. Păi nu, domnule, stați la rând. Uite-mă că la tata, acum să fiți pe băgați. Asta și-am ghetat afară. Stați la rând, domnule, noi stăm aici așa de azi dimineață. Aveți dreptate. Noi stăm de acolo. Cine spuneți de fapt? Doamne, stați la rând.
Doamna, de ce ești nesimțită? Bun, mele. Și dacă mi-a spune ceva că nesimțit, ar fi plan pământ. De ce nu faci că doamna aia face?